Florin Dinu vă prezintă jurnalul de știri al Bisericii Adventiste de Ziua a Șaptea. Bine v-am găsit în cadrul jurnalului. Iată cele mai importante știri pe scurt. Secretariatul de Stat pentru Culte a aniversat joi la Academia Română 160 de ani de la fondarea instituției, numită în trecut Ministerul Cultelor. La eveniment a fost reprezentată și Biserica Adventistă de Ziua a Șaptea. Tinerii din Unești, Bacău, au realizat un program dedicat reformațiunii, iar înscrierile primei etape pentru crossul caritabil Alerg pentru Mama din 6 martie 2022 sunt aproape de încheiere. Mai multe detalii în jurnalul pe larg. Secretariatul de Stat pentru Culte a aniversat săptămâna trecută la Academia Română 160 de ani de la fondarea instituției, numită în trecut Ministerul Cultelor. La eveniment, Secretariatul de Stat pentru Culte a fost distins cu medalia aniversară Centenarul Marii Uniri din partea președintelui României, Claus Iohannis. În baza unei colaborări vechi și de calitate, la eveniment a fost invitată și Biserica Adventistă de Ziua a Șaptea. Secretariatul de Stat pentru Culte a aniversat 160 de ani de la înființare. Evenimentul a avut loc joi, 10 februarie, în aula Academiei Române. Constituirea oficială a Ministerului Cultelor este considerată a fi în ianuarie-februarie 1862, când a luat ființă Ministerul Unic al Cultelor și Instrucțiunii Publice, odată cu unificarea administrativă a Principatelor române, acesta purtând diverse denumiri de la înființare și până în prezent. Sărbătorirea Secretariatului de Stat pentru Culte, continuatorul Ministerului Cultelor de odinioară, la cei 160 de ani de la înființarea sa, e un bun prilej de rememorare și de conștientizare pentru mulți a rolului unei instituții importante în gestionarea raporturilor dintre stat și cultele religioase. În cadrul evenimentului aniversar au transmis mesaje secretarul de stat pentru culte, Victor Opaschi, precum și conducătorii tuturor cultelor religioase din România. Din partea Bisericii Adventiste de Ziua a Șaptea a vorbit președintele acesteia, Aurel Neațu. Anii de după Revoluția din 1989 au schimbat total modul în care Secretariatul de Stat pentru Culte s-a raportat la Biserica Adventistă de Ziua a Șaptea. În mod special, în ultimul deceniu, ne bucurăm de o colaborare foarte bună cu reprezentanții Ministerului, în mod deosebit cu domnul secretar de stat Victor Opaschi. Cu Biserica Adventistă de Ziua a Șaptea, cu conducerea bisericii, avem o relație foarte bună, așa cum spunea și domnul președinte Aurel Neațu. Ne dorim să continuăm această colaborare, acest parteneriat între noi și conducerea bisericii. Suntem deschiși în continuare oricăror solicitări vin din partea dumneavoastră. Avem câteva proiecte importante chiar în anul acesta și în mod sigur vom reuși să finanțăm, nu știu dacă pe toate, dar o bună parte dintre ele ne vom sfătui, vom lua o decizie împreună. Așa lucrăm noi, Secretariatul de Stat pentru Culte și cultele din țara noastră. Mesajul președintelui României, Klaus Werner Iohannis, a fost citit de către consilierul prezidențial Sergiu Nistor. Șeful statului a conferit medalia aniversară Centenarul Marii Uniri Secretariatului de Stat pentru Culte cu prilejul împlinirii a 160 de ani de la înființare, în semn de apreciere pentru asigurarea dialogului statului român cu asociațiile religioase și cultele. Au fost transmise și alte mesaje din partea secretarului general adjunct al guvernului Ișvan Zahoranski, a ministrului Educației Sorin Câmpeanu, a președintelui Curții Constituționale, Curții de Conturi, Consiliului Legislativ, precum și a guvernatorului BNR, Muguri Sărescu. Împlinirea a 160 de ani de la înființarea Ministerului Cultelor a fost marcată și de lansarea albumului filatelic cu același nume în variantă bilingvă, română și engleză. Predarea responsabilității generațiilor următoare este pe cât de dificilă, pe atât de importantă, mai ales când discutăm despre bagajul spiritualității prezent în viața tinerilor.
Adolescenții adventiști din Onești și-au luat rolul în serios și au organizat un program despre reformațiune. Adolescenții din Biserica Adventistă din Onești, județul Bacău, au adus în atenția credincioșilor bisericii sâmbătă 22 ianuarie momente decisive din istoria creștinismului. A fost un program special dedicat reformațiunii, care a adus aminte de o perioadă importantă a istoriei creștinismului, cu trimitere la reformatori ai bisericii creștine precum Wycliffe, Hus, Ieronim, Luther sau Wesley. Punctul culminant al programului despre reformațiune a fost sceneta în care reformatorilor li s-a cerut retractarea adevărului Sfintelor Scripturi, amenințați fiind chiar cu moartea. Toți acești bărbați ai credinței au ales integritatea și ascultarea de Dumnezeu cu prețul vieții. Adolescenții au mers apoi la concitadinii oneșteni prin realizarea unui sondaj de opinie cu privire la importanța lecturii în familiile noastre. Au format 5 echipe cu care au verificat pulsul dragului de carte, oferindu-le apoi cadou pentru copii și nepoți cărțile de copii Mielul fără cusur și Talita, publicate de editura Viață și Sănătate. Cuvintele cheie pentru ziua aceasta au fost credință, scriptură și binefacere în numele Domnului. ADRA România și studenții Asociației Amicus vă reamintesc că pregătesc organizarea crossului caritabil Alerg pentru Mamă. Acesta va avea loc în data de 6 martie în 9 orașe din țară: Arad, Brașov, București, Cluj-Napoca, Craiova, Iași, Pitești, Târgu Mureș și Timișoara. Înscrierile primei etape pentru crossul caritabil Alerg pentru Mama din 6 martie 2022 sunt aproape de încheiere. Dacă doriți să beneficiați și de un kit de participare, este nevoie să vă înscrieți și să donați până în data de 20 februarie. Pot primi kitul de participare toți cei care aleargă pe traseele stabilite de organizatori în orașele Arad, Brașov, București, Cluj-Napoca, Craiova, Iași, Pitești, Timișoara și Târgu Mureș. Pentru cei care se vor înscrie după ziua de duminică, 20 februarie, până pe 6 martie, vor primi doar o medalie și un număr de alergător, tot pe traseele indicate de organizatori. Sunt bineveniți toți cei care doresc să alerge, chiar dacă se află în alt oraș decât cele menționate. Ei vor primi număr de alergător și diplomă în format electronic. Organizatorii încurajează pe cei dornici să participe nu doar pentru beneficiile fizice, dar și pentru motivul caritabil care stă în spatele acestui eveniment. Toate donațiile pentru participarea la acest cross vor merge către a susține mămicile și copilașii victime ale violenței în familie de la Casa ADRA. Pentru a fi la curent cu toate informațiile, urmăriți pagina evenimentului Cross Caritabil Alerg pentru Mama. Pe această pagină vor fi publicate provocări, informații și tot ceea ce aveți nevoie pentru a fi în cea mai bună formă la întâlnirea din 6 martie, ora 11. Multe sunt căile prin care poți face misiune și prin care poți promova un stil de viață sănătos, atât fizic cât și spiritual. O familie de americani se consideră misionari și antreprenori. Ei nu doar îi susțin pe cei în nevoie, ci organizează și clase de gătit și conduc 2 restaurante și magazine vegane. Pentru ei, hrana înseamnă mai mult decât a mânca. Nicole Brachet. I am originally from Plano, Texas, which is a little town outside of Dallas, and I'm currently living here in Massachusetts, in Sturbridge, Massachusetts, with my family, and then we have the Veganist Cafe in Worcester and Clinton. Growing up in Texas, you know, sort of big on farming and cattle and all of that, so my kindergarten field trip was to a slaughterhouse. And going through that experience, I was absolutely horrified and made the decision that day that I was going to be completely vegan, completely plant-based. I didn't know what it was. I was only 5 years old, but I just had decided and felt very convicted that I wanted to, you know, abstain from eating animals. And as I continued to grow, I started focusing also on the environmental impact, on the health impact, all of these different aspects of why I personally felt that it was so important to, you know, abstain from eating certain things. And being a Christian, I had never really made that connection.
fast forward to my early 20s when I met my husband, who was raised Seventh-day Adventist, and he explained to me, oh, well, you know, this is something that actually my church really believes in terms of eating very healthy and being very mindful, and there's actually a strong spiritual component. And this is when we were dating, and I started studying more about that. And I always say I really found my experience of how to live for God in that, because I was like, wow, people who love Jesus and don't eat meat, these are my people. And so that's really what got me studying. And throughout the course of us dating I was going to the church, I was learning more and more. I first came into the health message and then into the Sabbath truth. And then pretty much right after we got married, I made the decision to be baptized. Yeah, and that was almost 10 years ago now. My name is Victor Brochet, and I grew up in New York City as a Seventh-day Adventist. Currently, my family and I, we are the hands and feet of Jesus. We operate a center of influence in Clinton and Worcester, Massachusetts, and pretty much all the surrounding areas. We do a lot of cooking, we do a lot of teaching, we do a lot of praying, and just overall embracing our church and the community. Yeah, when we first got married, we were pretty much living for ourselves, and we weren't really interested in church or anything. And actually, it was her dad that first got us to go back to church. We started going to a Sunday church, and to accompany her dad, and then that's when my dad stepped in and was like, oh, you know, I want you guys to come to church. And then, you know, we kind of started going to church with my dad also. And her dad lived in Philly, the Philly area, and my dad lived in New York. So when we would visit her dad, we'd go to church with him. And obviously when we were in New York, we would go to church with my dad. And I just got to a point where I said, God, I said, you know, I can't do this the same way I did it before. You're gonna have to show me something different, or I can't be a part of this. And from that moment, I've had a supernatural experience. My entire family had a supernatural experience with God from that day forth. So, you know, be careful what you ask for, but praise God for what you ask for. When we first really started going back to church, I had met one of my childhood friends that was going to church, and I actually met him in the subway, and, you know, we talked a little bit. He's like, you need a ministry. I'm like, what's that? He's like, I'm gonna come over your house tonight and I'm gonna show you. And he came over our house and like, oh yeah, you need to, you know, get, have a name, and you need a website, you need an Instagram and all these things. Like, oh, okay, you know. And you know, he helped us. You know, God always brought people to help us at different points of everything that, you know, that we needed to form His ministry. Because, you know, honestly, we're just the caretakers of His ministry, you know. And it's funny how God just provides and just puts all these things in place for you. It's kind of funny because I think one of the really exciting things about the restaurant is that we're not just a restaurant. I always joke about how I actually forget sometimes that we are a restaurant, because we have all of these other aspects. You know, it's such a community-oriented space that it doesn't feel, you know, like work. It's very laborious, you know, and we spend a lot of time here, but we're just so invested in what we're doing, and it's just so incredible. And speaking to that, unlike I think most restaurants that you go to, we actually operate off of a platform. And sort of the platform that we seek to draw attention to is the very real issue of food insecurity
and health inequity, and looking at disparities in how people have access to food, how people have access to education around food, and just the health outcomes that are associated with that, and looking at various things, whether it's socioeconomic lines, looking at racial disparities, whatever the case may be. There are many ways in which at different times different people are sort of left out of the question around food, and so that's something that's very, very important to us to address through the cafe, and we do that in a number of different ways. So culinary nutrition education is just a big way of saying that we love to cook, and we love to show other people how to cook. And we love to show them how to make things, not only delicious, but nutrient dense. And so what we try to do is, through these cooking classes, through the nutrition education, show people how to combine different foods to get the most nutrients out of it. So that they're able to heal their body or abstain from certain things to avoid disease, and to be able to maintain a basic level of health. Whether they have access to the medications that they need or not, at least they're able to do as much as they can through food sources and other means, through exercise, through nutrition, right? Looking at the 8 laws of health. But it gives us sort of a springboard to be able to say, here are some things, like, you're not helpless, you're not powerless in this situation. You actually have things that are very simple, that do not cost any money, that are available to everyone to help you to maintain a basic level of health, because health is, it's not something that's to be bestowed upon, the deserving. It's freely given, and that's incredibly important to us. And that speaks to sort of the advocacy work that we do as well, right? So making sure that people know what things are available to them, speaking up for the people who don't know where to get that information, speaking up for the people who maybe have suffered adverse health outcomes and who need a voice. November 5th, 2017, we opened up the Vegan Nest in Worcester. Years later, right before the pandemic, we signed a lease to open up the Vegan Nest in Clinton. There was a brief pause on that, but in the meantime, God had us doing various things. Fast forward to now, to the spring of 2021, we opened up the Vegan Nest in Clinton, and to, I guess, God's reward for us for that is that the thing that we desired in the beginning, which was the food truck, He has granted that to us. And we just received a grant from the Boston Celtics, the Biserica and NAACP to monetarily fuel that. Although it's a small portion of what we need to build out the entire food truck, it's a start, and that's how God works. He gives us a start, and He wants us to be patient, and then He'll provide the rest later. So I have no doubt that God is going to provide everything we need for the community food truck. So the food truck is going to be all donation-based, fair exchange. Sometimes we will take it to festivals just to have our presence there, but the bulk of it is just service, community, and outreach. And we are still learning every single day, but the incredible thing is that God is on this journey with you. And my husband always says, it's a quote from, I think, Ministry of Healing, I'm not sure where he has it, but it says, Sister White says, God alone is responsible for our success. And that's truly it. We just have to step forward. We have to go forward in faith. It's kind of a back against the wall situation. You're either going to do it or you're not. And when we made that decision to go forward, there was no turning back. It was put our faith in Christ and just keep going. And so I just say, you're not going to get it all right. You're going to make a ton of mistakes. You're probably going to nearly sink whatever it is He's given to you a couple of times. But keep going, have faith, and stay focused, and God will see you through.
Nu de puține ori am încercat să răspundem la întrebarea care sunt lucrurile cu adevărat esențiale din viața noastră. Sunt convins că am identificat multe răspunsuri, însă nu toate au fost cele mai bune. Despre lucrurile esențiale în viață vorbește materialul realizat de departamentul Școala de Sabat. Chiar înainte să se pună prima cărămidă, Domnul a condus centrul Essential Life, un centru urban de influență din Battambang, al treilea oraș ca mărime din Cambodgia. Un om pe nume Phon a fost angajat ca sudor de către Gary Rogers, supervizorul proiectului clădirii. Gary este directorul misiunii globale pentru misiunea din Cambodgia și este și misionar adventist. Lui Phon i-a plăcut să aibă liber o zi și jumătate în fiecare săptămână pentru a se relaxa, în loc să lucreze 7 zile pe săptămână cum făcea la alte companii. Lui i-au plăcut și serviciile de închinare de dimineața conduse de Gary. Phon a crezut că Biblia este cuvântul lui Dumnezeu, așa că atunci când Gary a deschis Scriptura și a vorbit despre sabat, zecime, solia de sănătate și înțelesul botezului, el a acceptat învățăturile și a început să țină sabatul de vineri de la apusul soarelui până sâmbătă la apusul soarelui. El a decis să fie botezat și a devenit membru al Bisericii Adventiste de Ziua a Șaptea. A fost un impact foarte pozitiv în viața mea. Am aflat adevărul despre sabat. Acest lucru m-a făcut fericit pentru că vreau să respect Biblia. Sunt foarte fericit că fac parte acum dintr-un grup de credincioși care respectă Biblia, mai ales închinarea în sabat. Când pandemia de COVID-19 a închis toate bisericile și școlile din Cambodgia, Phon a petrecut mai mult timp cu familia lui și le-a prezentat studii biblice. Și ei au acceptat sabatul și și-au dedicat viața lui Hristos prin botez. Mulți alți oameni au ajuns să-L cunoască pe Iisus prin lucrarea acestui centru urban de influență, UCI, iar Biserica Centrală Battambang este foarte recunoscătoare pentru lucrarea pe care o face centrul pentru conectarea celor ca Phon la familia sa din biserică. Oameni din orice categorie, care altfel nu intrau într-o biserică, vin la acest centru de influență, căutând o viață mai bună. Fie prin cursurile de limbi străine, de muzică sau prin restaurantul vegetarian, centrul de influență oferă un loc perfect de întâlnire pentru oameni diferiți. Înainte de pandemie, peste 100 de oameni veneau zilnic la centru, iar membrii instruiți din Biserica Centrală din Battambang îi primeau cu brațele deschise și le vorbeau despre Isus. Aproximativ 20 de oameni și-au predat deja viața lui Isus prin lucrarea acestui centru și mulți alți copii și tineri studiază Biblia. Rugăciunea mea este ca oamenii din toată lumea să se roage pentru centrul și biserica de aici. Rugați-vă ca biserica să crească atât ca spirit, cât și ca număr și să fie inspirată și înflăcărată pentru Domnul ca să vestim Evanghelia în această comunitate. Puteți vedea că avem niște dotări aici, cum ar fi terenul de fotbal și cel de basket. Rugați-vă ca oamenii să vină la noi pentru a-L putea cunoaște pe Isus. Vă mulțumim pentru contribuția voastră la darurile din sabatul al 13-lea, care au făcut posibilă existența acestui centru urban de influență. În cadrul jurnalului urmează rubrica de istorie adventistă. Săptămâna aceasta vom afla mai multe detalii despre cum un pastor adventist din Olanda a făcut misiune în timpul celui de-al doilea război mondial. Welcome to This Week in Adventist History. Klaus Tilstra, a pastor, evangelist, conference and union president, and educator, started his ministry in 1920. In 1927, Klaus married Mary Klimbaugh. From September 1927 to 1933, Klaus worked as a pastor and publishing and educational secretary of the Netherlands East Indies Union Mission. From 1933 to 1935, he was the South Sumatra Mission President
and from 1935 to 1940, he led the North Sumatra mission. In 1939, after the invasion of Holland, all German nationals in the Dutch East Indies were interned. Claus, concerned that too few workers remained in the field, returned to the East Indies as the president of the East Java Mission in 1940. In 1941, Claus was drafted into the Dutch Army. Claus asked for non-combatancy and was enrolled for military administration. Fortunately, classes were held in the morning, and in the afternoons and the evenings, he continued with commission work. When the Dutch army surrendered and the Japanese took over in 1942, Claus was taken as a prisoner of war. Two of his sons went to concentration camps, and Mary and Albert were kept in a segregated section in the city of Bandung. Mary died in June 1945. During the liberation on Christmas 1945, Claus and his three sons were reunited. In 1947, Claus married Albertine Klimbo. From 1948 to 1953, Claus was president of the Northern European Division. From 1953 to 1963, he went back to the mission field in the Far Eastern Division. From 1963 to 1970, he was a chaplain in Loma Linda, California, and from 1970 to 1972, he was a pastor in Suriname. The Tilstras retired in 1972 to Paradise, California. On February 6, 1985, Claus died aged 88. To read more on the life of Claus Tilstra and many others, please visit the Encyclopedia of Seventh-day Adventists online at encyclopedia.adventist.org. This has been a look at this week in Adventist history. Aceasta a fost ediția de astăzi a jurnalului Bisericii Adventiste de Ziua Șaptea din România. Ne regăsiți aici vinerea viitoare la ora 19:30.